Realitatea e simplă, Exact, când da. vine vorba de slăbit, spre exemplu, că nu ai cum să slăbești decât dacă faci restricție calorică. Oricâte trucuri, oricâte abordări diferite și căutări nesfârșite de alimente, combinații, restricții de timp, de orice vrei să faci, dacă nu faci restricție calorică, nu ai cum să scazi în greutate. Pur și simplu, pentru că așa funcționează organismul nostru, suntem construiți să depozităm energie sub formă de grăsime. Nu vorbim de glicogen și de alte surse rapide de energie, dar grăsimea este sursa de energie pe termen lung. Ca să scapi de ea, trebuie să o folosești. Acest termen popular că arzi grăsimea, o arzi la focul metabolic, la nivel celular, la nivel mitocondrial. Grăsimea este utilizată în ciclu Krebs, intră acolo acizii grași, sunt transformați în ATP, adică sursă de energie, apă, dioxid de carbon și pe noi ne interesează această energie care provine. Asta este ideea de bază, să transformăm resursele noastre în energie. Organismul nostru să poată să folosească, trebuie să aibă nevoie să facă asta. Restricție, nu îi dai suficientă energie o perioadă de timp, va fi obligat să umble la resurse.